Ei bine, și am revenit în studioul nostru. V-am spus că revine Anda Găleanu cu rubrica Arta de a fi autentic. Ne revedem iarăși, deja e bine. S-a obișnuit lumea cu noi la 9:30. Așadar, bine ai revenit și abordăm o nouă temă. Da, bună dimineața și bine v-am regăsit. Vorbim astăzi despre sentimentele, spuneai tu și în postarea ta, care dau însemnătate zilei, fiecare zile, nu? Cum creăm sentimentele? Data trecută am vorbit despre puterea cuvintelor, mai degrabă despre însemnătatea și magia cuvintelor și că toate cuvintele noastre sunt încărcate de o vibrație, de fapt de un sentiment. Și acum să vedem cum creăm sentimentul, să-l putem lega de un cuvânt, de o afirmație, astfel încât să fim într-o stare anume. Ați văzut când mergem într-un loc, la o petrecere, de exemplu, spunem ce bine m-am simțit sau am simțit bucurie. Da? Pentru că am intrat într-un câmp frumos, de fapt într-un câmp de energie frumoasă care a venit din exterior către noi. Și am simțit lucrul ăla. Nu ne-am spus acum vreau să simt bucurie. N-am dat o comandă, ci efectiv am simțit. Același lucru îl putem crea de câte ori dorim. Pentru că într-adevăr și mediul ne creează o stare, dar și noi putem să creăm la rândul nostru starea în care dorim să fim și să împărtășim cu ceilalți. Și atunci, cum să zic, una este când vine de aici și sunt cuvinte și programe care uneori pot să aibă emoție, pot să aibă vibrație sau sentiment, alteori nu. Să fie lipsite de vlagă, să zic. E ca și cum am zice, vreau să merg la petrecerea aia și atât, sau parcă nu voiam. E ca și cum aș spune sec, vreau să merg la petrecerea aia fără să simt nimic. Și alta este când de aici vine. Simt să merg la petrecerea respectivă, pentru că simt că mă bucur, simt că îmi aduce bucurie, deci simt că mă bucur și simt că îmi și aduce bucurie. Și atunci este interior-exterior. Cum putem să creăm sentimentul? Sunt mai multe tehnici. Eu aleg una care mie mi se potrivește și care este și foarte ușurică de altfel. Oricine poate să o pună în practică. Se începe cu câteva respirații. Pot să fie respirații profunde, deci inspir profund și expir, sau pot să fie respirații scurte de la nivelul pieptului. Foarte scurte, de la nivel de diafragmă. Cu atenția focusată la nivelul inimii, pentru că de acolo se creează sentimentele. Da? Și în timp ce prima dată putem să ne liniștim dacă suntem într-o altă stare, expirăm și expirăm profund, după care ne centrăm atenția asupra inimii și simțim de acolo ce vine. Suntem atenți la ceea ce iese, pentru că în inima noastră se află foarte multe sentimente frumoase. În cazul în care nu simțim nimic, putem să ne aducem aminte de o întâmplare, de un eveniment, când am simțit recunoștință, când am simțit bucurie, când am simțit iubire, când am simțit apreciere. Prin aducerea aminte, da, practic dăm voie să circule în corpul nostru, să recircule în corpul nostru acea energie. Și vine din interior către exterior. Și am creat o stare. Din starea aia putem să creăm orice altceva ne dorim noi. Pe orice domeniu. Doresc să scriu. Din ce stare îmi doresc să scriu? Decât vreau să scriu și atât? Îmi doresc să scriu pentru că simt că asta mi-aduce liniște, simt că asta îmi aduce recunoaștere, simt că asta mi-aduce apreciere, simt că sunt apreciere. Eu însumi mă apreciez pentru că pot să scriu. Eu însumi sunt bucurie în momentul ăla, că efectiv cu mâinile mele, cu tot corpul meu, creez ceva.
Uite că ziceai de acea respirație absolut obligatorie, într-adevăr, și benefic. Na, mă dau eu exemplu, că așa este. Cine în față e bine să fie analizat. Da. Asta fac și eu. Sunt momente grele în viața tuturor sau momente emoționante în viața tuturor. Da. Acea respirație și eu una îmi imaginez acel covor roșu. N-am mers niciodată pe covorul roșu, dar mi-l imaginez. Și asta spun. Tragi aer în piept și spui și acum pe covorul roșu, Doamnă. Excelent. Și merg mai departe. Da, este și o ajută. ancoră. Este o ancoră pe care ți-ai format și oricine își poate forma. În momentul în care ne aducem aminte de un eveniment fericit, este o ancoră, de fapt. Noi avem foarte multe ancore, atât mai puțin plăcute, cât și foarte, foarte plăcute. Și ne dorim să stăm în starea asta de a fi bine și de a fi fericiți și bucuroși tot timpul. Doar că uneori mai vin anumite evenimente către noi și în ghilimele, ne mai stricăm starea sau anumite întâmplări pe care nu le-am înțeles și încă mai rulează în mintea noastră, ne mai ocupă mintea. Și ne dau o anumită stare pentru că ele sunt conectate de emoție. Dar în momentul în care respirăm, facem spațiu în minte. Și din acel spațiu putem crea. Așa este, pentru că în secunda aceea în care inspiri, practic se golește toată mintea de absolut orice. Exact. Asta facem primul lucru. Respirăm, golim mintea de orice gând ne-ar apărea, focusăm atenția, și spun atenția, adică toată atenția noastră este focusată la nivelul inimii, ori aducem o amintire, o lăsăm să curgă prin tot corpul nostru și creăm pe această stare tot ce ne dorim și putem să spunem în momentul ăla: simt bucurie pentru ziua de astăzi și creăm mai departe. Simt bucurie pentru că astăzi m-am trezit și sunt sănătoasă. Da? Dar din starea asta. Eu sunt dintotdeauna bucurie. Și deja ne-am dus într-o stare mult mai adâncă, pentru că noi suntem asta. Noi chiar suntem bucurie, suntem iubire, suntem fericire, suntem încredere, suntem determinare, perseverență, tot ce vrem noi și ce ne închipuim că suntem, că am vrea să fim de fapt, noi deja suntem. Și cred că începem ziua următoare bine și dacă atunci când ne ducem la odihnă avem gânduri pozitive, le înlăturăm pe cele negative. Aș spune că nu este despre înlăturat, ci este despre înțeles. Orice gând negativ apare sau orice stare emoțională ne apare, este important să stăm acolo cu ea și să vedem ce ne transmite și ce ne învață. Și în momentul în care apare conștientizarea, putem să ne liniștim. Pentru altfel, ea va rămâne acolo. Dar ne ajută mult mai mult dacă respirăm. Hai să privesc această stare care mi-a apărut dintr-o stare de liniște. Pentru că altfel înțelegem când suntem liniștiți. Și la fel, inspirăm, expirăm, acum sunt liniște, unde simt emoția, o simt în stomac, o simt în ficat, o simt în cap. Și hai să văd ce îmi aduce benefic, ce am de înțeles din toată situația asta, ce am de învățat. Pentru că se spune că nimeni nu ne face nimic, de fapt, sau se intră în starea de victimă în momentul în care considerăm că celălalt ne-a făcut ceva, dar celălalt ne este învățător. Ne este învățător și în momentul în care doare, de fapt, acolo este ascuns un dar. Și în momentul în care respirăm, avem acces, inspirăm și expirăm și creăm starea aia, avem acces să putem să vedem darul, dar din starea de stres, nu se întâmplă. Nu, e acolo o stare. O stare. Cât de greu ți-a fost să îi înveți pe cei de lângă tine, cei cu care ai interacționat, tehnica aceasta? Pentru că sunt oameni care refuză că există o rezolvare atât de simplă. Pentru că practic ține de noi. Pot să spun că este vorba despre modelul personal. Chiar înainte să intru în emisiune, mă apucaseră emoțiile. Și ce am făcut? Bineînțeles, am început să inspir, să expir, să mă liniștesc, pentru că mă gândeam, oare ce să le spun oamenilor? Oare o să fie bine ce le spun oamenilor? Îmi doresc să le transmit pe iubire, îmi doresc să le transmit o tehnică care și să creadă că într-adevăr funcționează, pentru că într-adevăr funcționează. Și mă apucaseră toate emoțiile și neliniștea și am inspirat, am expirat, m-am centrat pe inimă și am spus așa. Mai este încă
mai departe ce putem face? Inspir pace, expir iubire. Centrată pe inimă. După care am spus, inspir liniște, expir recunoștință. Și m-am liniștit. Ce mai putem face să lucrăm cu noi? În ce sens? În sensul de a face ca zilele să ni se pară, exact cum ai spus tu, lecții. Pentru că trebuie să învățăm, trebuie să ne cunoaștem. Un profesor de-al meu îmi spunea că emoțiile sunt principalul mod în care descoperi că existi. Da. Pentru că de multe ori uităm că suntem. Da, pentru că în momentul în care simțim emoții, ne simțim pe noi. Absolut. Să dansăm cu emoțiile, să le învățăm. Ce e asta? Cum e asta? Cum mă face să mă simt? La ce mi este benefică emoția? Ce beneficiu mi-aduce această emoție și ce aș putea să construiesc pe baza acestei emoții? Dansăm, efectiv, dansăm cu emoțiile, ne jucăm cu ele. Cu emoțiile și le putem transforma în sentimente. De asta spun că atenția se duce, ne focusăm atenția asupra inimii, pentru că sentimentele transmit altfel decât emoțiile, să spun la un alt nivel. Ne deschide toată ființa, nu doar tot corpul, ne deschide toată ființa altfel, să recepționăm și să transmitem din cine suntem noi. Și atunci învățăm să lucrăm cu noi. Practic, când ne simțim, știm că noi trebuie să lucrăm cu noi. Ne reamintim cine suntem. Absolut. Și ne reamintim cum să ajungem la starea inițială de a fi, starea de pace, care se află în interiorul nostru. Mulți, că tot citim anumite povești, am alergat după fericire și că s-au trezit la un moment dat, pe fericirea era în interiorul meu. Dar doar că nu o simțim. Tehnica asta ne ajută să ne simțim. Efectiv să ne simțim. Să ne simțim bucurie ca să putem să împărtășim bucurie. Să ne simțim liberi în totalitatea, manifestării noastre de a face orice ne propunem și să ne simțim libertate. Dacă eu sunt libertate, o să pot să ofer libertate și lejeritate și libertatea asta de a mă manifesta. Întâi suntem și apoi ne manifestăm din cine suntem. Mulți ar spune, dacă eu am astăzi sentimente negative, multe, pentru că, de fapt, e un singur sentiment negativ, dar mulți consideră că sunt mai multe sentimente, acum nu știu. Sunt mai multe, că sunt întotdeauna interconectate. Dar, exact, cred că de aici faptul că le simțim și spun, e simplu de zis că trebuie să fii pozitiv și depășești orice moment. Dar e foarte bine că are sentimente negative, că le aduc aminte că există și sentimente pozitive. Ca să cunoaștem sentimentele pozitive, aici, pe pământ în dualitate, învățăm prin opoziție. Așa că foarte bine că le avem. Uite ce frumos sună. Da. Deci e bine. Este bine. Un mod prin care se poate lucra. Pentru că mă gândeam că rămân blocați mulți și spun, azi îmi merge greu. Ce știe cel de lângă mine? Poți să repeți întrebarea? Chiar n-am înțeles-o. Mulți dintre noi pot spune, azi îmi merge greu. Ce știe cel de lângă mine ce înseamnă să-ți fie greu? Tu ce știi că înseamnă să-ți fie greu? Ai înțeles uite, întrebarea? asta da. Asta trebuie să urmeze ca întrebare. Frumos spus. În dreptul nostru. Dacă ne-am spus astăzi îmi merge greu, ce mă face să-mi fie greu? Sau ce mă face să cred că este greu? Care este emoția conectată la acel program? E un program. Îmi este greu. Apare în minte. Unde este conectată emoția și, de fapt, de unde îmi vine? Și putem să căutăm și să schimbăm cu o amintire, cu o activitate în care ne-a fost ușor. Și la fel. Inspirăm, respirăm, inspirăm, expirăm, centrare și putem să spunem inspir, ușurință, expir, ușurință. Și se mai face loc un pic acolo în greutatea aia. Anda, noi îți mulțumim pentru că înseamnă mult să vezi că cineva te înțelege. Pentru foarte mulți. Noi, de fapt, toți căutăm înțelegere undeva, care e, de fapt, o conexiune cu ceilalți, care, de fapt, este în noi, exact. Da. Și îți mulțumim tare mult că ne amintești că aceste instrumente sunt aproape de noi. Și ne revedem miercurea viitoare, nu? Da, ne revedem miercurea viitoare. Cu alte tehnici, alte metode și alte sfaturi, cum să ne cunoaștem și să ne simțim pe noi. Da, data viitoare m-am gândit că putem să corelăm acestei tehnici puterea imaginației. O, ce frumos! Abia aștept!
Anda Agăleanu, mulțumim tare Și eu mult. mulțumesc. Rămâneți la Vocea Armatei, mai ascultăm un pic de muzică și revenim.